Ok, oameni buni, suntem în Londra și astăzi testăm și vlogul practic, să vedem cum ar merge. Deci îl testăm în premieră și microfonul. Deci acum scoatem pe un singur canal, da? Vedem cum se aude, da? 1, 2, 3. Asta e și mașina profesorului. Și acum o să-l testăm în diverse poziții. Deci aici e foarte simplu, atașat. Și acum scoatem și pe cel de-al doilea. Deci avem una din... Deci că sunt Terminator. Și cel de-al doilea va sta pentru captarea ambianței. Deci o să-l pun probabil pe cizmă. Deci acum ar trebui să capteze sunetul și de ambianță pe două canale. Să vedem. Captarea aici ar trebui să fie. Să se aude ceva. Avem double jab și cross. Da? Nu se aude sunetul, deci încerc să boxez. Da, deci jab. Cross. În celălalt video înregistra practic sacul și acum ar trebui să înregistreze pe ambele canale, deși vocea mea și sacul. Nimic și acum ar trebui să înregistreze din microfonul 2, adică acesta, care poate fi amplasat aici, de exemplu. Atunci ia ambianța practic din microfonul ăsta. Și acum ar trebui să-l pornești și pe celălalt și ar trebui să ia, apară și cel de-al doilea. Da, a apărut și cel al doilea și acum înregistrează pe ambele canale. Deci ambianța din sală și eu aici. Yo. Oh my days. Jump on his back, let's go! What the fuck, bro? Oh my days. I'll lose some weight, bro, next time. This is going on my Instagram. I'm telling you. Oh my days. Whoa. Ha. Fucking hell. Knees up, straight shots, let's go! Knees up, knees up, knees up, knees up! So double jab, right hand, hook to the body, hook to the head. Yeah. Boom, boom, boom. No, double. Nice one. Boy, yeah, nice one. Bam, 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 bam. Yeah. That's a good combination, yeah. You okay? So you go, I go, you go. Yeah. Boy. Aude? 2, 3. Cum am început și cum am sfârșit. O sesiune foarte, foarte puternică. Suntem cam terminați, da? Am supraviețuit și acestei zile.